Salutare, dragi prieteni! Din nou pe malul apei. De această dată am ales să ies pe malul unui râu și tocmai din cauza numărului mare de întrebări care mi-a venit pe tema cum efectuăm o sondare corectă pe râu. Ce anume trebuie să facem, care e diferența dintre sondatul pe râu și sondatul pe lac. Am ieșit pe malul apei să facem acest lucru, să sperăm că vom reuși să clarificăm acest lucru și să sperăm că va fi o informație care să vă ajute în partidele pe care le veți efectua pe viitor. Pentru început, pe râu îmi aleg un coșuleț cu care o să pescuiesc, o distanță mare, maximă pe care o să o pescuiesc. În cazul nostru ne aflăm pe malul Regănului, pentru cei care cunosc. Apa este destul de crescută, este crescută cu circa 1 metru peste nivelul normal, așa că nu o să vreau să pescuiesc cu coșulețe mai mari de 50 de grame. Am ales un coșuleț de plastic, tocmai pentru că acesta opune o rezistență mai mare în apă. Cu el o să sondez să aflu adâncimea apei, iar după ce o să aleg locul în care o să îmi rămână montura, o să-mi plasez montura, o să folosesc un plumb și o să sondez substratul până în apropierea malului pentru a determina eventualele agățături, structuri și orice alte lucruri sau, să spun, piedici subacvatice în care peștii ar putea să se ducă și ar putea să ne rupă montura, iar noi să îi scăpăm în momentul zilului. Din moment ce voi stabili acele agățături, voi încerca din drill să dirigez peștele către zonele curate și să reușesc să-l aduc la mincioc în siguranță, fără a avea alte neplăceri. Primul lucru, înainte să ne apucăm de stabilirea adâncimei, trebuie să ne clipsăm undița din 3 în 3 metri, din 4 în 4 metri, din 5 în 5 metri, fiecare după cum optează să-și pregătească bețele de măsurat. Eu am clipsat din 3 în 3 metri, astfel că am început de la o distanță de 9 metri, următoarea fiind 12, 15, 18, 21. O să caut diferențele de adâncime, după care o să revin pe distanța care o să o aleg și o să sondez din metru în metru pentru a fi sigur că mă aflu exact acolo unde trebuie. Dacă o să găsesc un prag sau o pantă, o să încerc să pescuiesc la baza pantei jos, pentru că dacă nu voi sonda din metru în metru, e posibil ca eu să-mi plasez montura undeva aici, în mijlocul pantei, iar toată nada noastră să se scurgă în jos către baza pantei, iar noi să așteptăm trăsătura degeaba, pentru că noi o să avem coșulețul aici cu montura, iar peștii o să se hrănească undeva la baza pantei și o să stăm pur și simplu degeaba. De aceea zic, după ce am stabilit diferențele de nivel, voi încerca să stabilesc cu exactitate cât mai mare ultimii metri aceia pe care vreau să-i pescuiesc. Pe lângă undiță și coșuleț vom mai avea nevoie de o hârtie. Eu folosesc hârtia de matematică, pe care îmi notez distanța care o să o sondez și adâncimea. Anume, distanța o să o măsurăm în metri, adâncimea o măsurăm în secunde. Și astfel o să vedem ce formă are substratul. Deci noi presupunem că ne aflăm aici, în colțul hârtiei, și o să mergem spre mijlocul râului, sondând să stabilim adâncimea. În afară de hârtie și pix, avem nevoie de un cronometru ca să putem stabili mai cu exactitate timpul pe care îl parcurge coșulețul din momentul în care atinge pelicula apei și până pe substrat. Hai să-i dăm drumul, să vedem ce găsim și unde o să pescuim. Deci eu am clipsat prima oară în 9 metri, deci e o distanță relativ scurtă, trebuie să fiu foarte atent. O să încep de la 9 metri sondarea.
4,72. O să mai fac încă o lansare ca să fiu sigur că distanța este, timpul este corect. Să resetez cronometru, același punct de reper. Da, 4,70. De data asta mi-a ieșit 0,2 secunde. Presupunem că au fost timpii de reacție. Anume o să notez la 4,72, asta înseamnă aproape 5 în 12 metri, aproape 5 secunde. O să fac un X și o să mergem mai departe. Se pare că coșulețul stă la distanța respectivă. O să declipsez și automat am distanța de 15 metri. Am o frunză pe fir. Apa e foarte murdară, vin foarte multe mizerii. $5,53. Se pare că avem o pantă, că apa se adâncește. Nu o să notez încă, o să mai lansez încă o dată. 5,53, deci aproape 6. Să verific, să văd dacă este corect. Da, 5,50 mi-a ieșit de data asta. Deci 5,50, aproape 6 secunde. Avem în 15 metri. Marcăm cu un X. Coșulețul se pare că stă și pe 15 metri fără a fi dus la vale. Mergem mai departe. Următoarea distanță este de 18 metri. $5,84 și se pare că aici am avut 5,90 la distanța cealaltă, 5,84 pe distanța asta. O să mai fac încă un lanseu. Se pare că panta aceea este o suprafață dreaptă, s-a terminat și undeva în 15, din 15 metri înspre mijlocul râului este drept. Exact cum vă ziceam, 5,87, deci 5,90, aceeași adâncime ca pe distanța de 15 metri. Coșulețul se pare că stă și pe această distanță. Mergem în 21 de metri. Foarte multă mizerie. Tocmai de aceea nu aș opta să pescuiesc la o distanță foarte mare de mal, pentru că firul se va încărca foarte repede cu mizerie și automat la un moment dat coșulețul o să fie mutat la vale, posibil ca inclusiv după cârlig să ni se pură tot felul de frunze și mizerie și să așteptăm degeaba trăsătura. $6,30. Hai să mai fac o lansare aici. Vedem.
încă nu notez. Lansez de 2 ori pe aceeași distanță ca să mă asigur că am cronometrat bine timpii. Da, acum am ratat să dau drumul la cronometru. Mai lansez încă o dată. Îmi place să aloc destul de mult timp sondării, pentru că precizia precizia în pescuit, eu zic că face 90% din partidă. Interesant, de data asta coșulețul mi-a ajuns în 7 secunde jos. O să mai lansez încă o dată. Am avut 6:37, mi se pare o diferență destul de mare de jumătate de secundă. Na. 6:30 este adâncimea. 6:30. Dar aici se pare că coșulețul mi este tărât la vale, mi este împins coșulețul de 50 de grame, aș putea pescui cu un 70 de grame, dar nu aș dori să mă duc atât de departe în curent, pentru că vine foarte multă mizerie și o să fie greu să mențin coșulețul curat, cârligul curat pentru perioade mai lungi de 2-3 minute în apă. Următoarea distanță. Apa deja începe să scadă. Am 4:85. Asta înseamnă sub 5 secunde. Mai încercăm o dată. Zeus. Da, așa arată substratul, după măsurarea din 3 în 3 metri, din cauza soarelui nu știu cât de bine se observă. Așa. Am hotărât să pescuiesc în 15 metri, adică în jurul la 15 metri. Distanța de 15 metri o am măsurată, distanța de 18 metri o am măsurată. Mă interesează să văd exact unde e baza la această pantă, care vine dinspre mal și se adâncește așa ușor. Nu o să pescuiesc foarte departe de mal, tocmai din cauza faptului că vine foarte multă mizerie și atunci o să pescuiesc în apropierea malului. Astfel că am clipsat în 16 și 17 metri. Sunt curios să văd dacă panta de la 15 metri înspre 18 continuă sau la 15 metri sunt exact în buza pragului, să spun așa. Hai să vedem ce am clipsat în 16 și 17 metri. Hai să vedem ce adâncime avem pe acea distanță. Mergem în 16 metri. Bineînțeles că avem un punct de reper pe care îl lansăm, o grămadă de puf de la salcă, bine? ...5:44.
facem o lansare, să fim siguri că am cronometrat corect. ...5:44. Defixăm. Notăm. Deci în 16 metri avem 5:44. Să vedem acum în 17 metri. În 18 am avut 5:90. Asta e o diferență foarte mică, o sută de secundă. Mai dăm o dată. Da, 5:90, deci acolo este cam aceeași adâncime. După asta o să-mi trasez așa. Deci noi ne aflăm aici. Distanța pe care am ales-o pescuiesc o să fie de 15 metri. Aici o să mă clipsez în 15 metri. Am o adâncime de 5,6 secunde. Am sondat în 16-17, este aproximativ aceeași adâncime. Deci în 21 de metri avem încă o adâncitură, să spun așa, dar aleg să pescuiesc mai aproape de mal, tocmai din cauza faptului că apa este crescută și bănuiesc că peștii s-au tras înspre mal. Deci o să ne clipsăm aici și o să dăm drumul la pescuit.